Astăzi vom pregăti o ruladă minunată, legeră și foarte rapid. Așa, separăm albușurile de gălbenușuri, după care adăugăm zahărul și mixăm bine albușurile. Începem cu ele. Când se creează o bezea, o punem la frigider. Apoi trecem la gălbenușuri. La fel amestecăm bine până se creează așa o spumă, o compoziție spumoasă. Adăugăm făina, un pliculeț de praf de copt și amestecăm bine. Bine. Apoi punem iaurt și iarăși amestecăm. 2 linguri de iaurt de ajuns. Așa, apoi puțin câte puțin încorporăm și albușurile scoase din frigider. Apoi pe o tavă punem hârtie de copt și punem compoziția noastră și o nivelăm bine. După care o dăm la cuptor. Bine, în mijloc voi pune nuci de migdale, le mărunțesc bine și apoi le tostez un pic pe tigaie. Așa, trecem la cremă. Crema o vom face foarte simplu. Frișcă, zahăr pudră și mascarpone. Amestecăm totul. În câteva clipe crema noastră este gata. Scoatem blatul, îl lăsăm să se răcească definitiv, apoi ungem crema, punem nucile noastre tostate și învârtim rulada noastră.